Salutare lume! În acest videoclip am să modific această stație Technis, adică pe cea care i-am arătat-o și mai înainte într-un alt videoclip. Acum eu am desfăcut toate piesele dinăuntru și le-am spălat. Am folosit soluții pentru curățare și am curățat toate plăcile astea, tot ce vedeți aici, și cam așa au ieșit. Bine, mai puțin transformatorul pe ăsta n-am mai aplicat cu apă sau alte chestii. Am uscat cu feonul de aer cald. Și cam așa arată. Se poate vedea. Ce vreau eu să modific mai exact la asta ar fi circuitul operațional care este aici. Vreau să-i pun un circuit operațional mai performant. Aici am câteva bucăți de colecție, să spun așa, și am să încerc doar vreo câteva din ele. Aici pe partea asta la altă. Vreau să schimb tranzistorii din etajul VAS. Am niște tranzistori ceva mai performanți pe partea de frecvență, sunt ăștia de aici. Toate modificările astea le fac pentru a obține un timp de răspuns mai bun. Bineînțeles, oricum puterii va fi același. Testele am să le fac pe osciloscop. Dacă pe osciloscop îmi dă o performanță, să zic, mai redusă, înseamnă că cel mai probabil tranzistorii din etajul VAS nu sunt compatibili cu acest circuit și va trebui să recurg la alte tranzistoare, ca să spun așa, dar mai am și alți tranzistori, nu-i problemă. Oricum am să încerc varianta asta și dacă are succes, atunci va rămâne așa cum este. Deci acum prima dată am să încep cu o testare și pe urmă am să schimb operaționalul ăsta, să văd, dar înainte de a schimba operaționalul am să măsor cu osciloscopul pe traseu pe aici să văd dacă există ceva care să opună, cum să spun eu, trecerea semnalului prin circuit. Adică mă refer la condensator, la rezistențe, dar mai mult la condensatori oricum. Acum am să-l bag în priză și am să-l pornesc. Așa, a pornit, aici licării. Se pare că nu vrea să iasă din protecție, nu știu de ce. Până la urmă a cuplat, deci s-a aprins LED-ul și am aflat de ce nu cupla. Deci uitați și voi, trebuie să trag minusul de la ieșire pe boxe la borna de input. Din cauza că toată partea de intrare, adică partea de la masă, face continuitate prin butonul de volum și placa de corector de ton. Așa, și minusul final este aici la carcasă, aici în spate. Deci aici e ăla care e cu șurub acolo, așa. Deci totul pare să funcționeze în regulă, fără probleme. Acum am conectat osciloscopul, așa, și am să îi dau cu semnal din ăsta pătrat de 1 kHz. Așa, deja am reglat volumul, deci cam așa arată pătratul. Uitați aici. De data asta are mai mult din cauza că nu este băgat în carcasă, ca să spun așa. Așa că am să fac modificarea așa cum este el acum. Și acum am să măsor intrarea pe operațional. Așa. Uitați cum arată semnalul. Oricum ăsta e brumul generat de faptul că nu are masă. Deci cam asta e viteza lui. Și acum dacă îl conectez la ieșirea din integrat, oricum trebuie să modific scala. Uitați aici, deci acum am pus pe ieșire. Se poate vedea. Deci practic acum este mai lent. Uitați aici cum am pus asta. Acum următorul pas pe care am să-l fac, o să scot integratul ăsta afară și am să-i pun un integrat din colecția asta de aici. Bineînțeles că am să-i pun și un slot ca să-l schimb mai ușor. Așa. Acum am montat slotul, l-am înlipit pe placă și am să-i pun integratul ăsta. Este un operațional cu o valoare slew rate de 20 microvolți. Așa. Acum l-am băgat în sochet, așa, o cuplat și releu. Acum am să dau drumul la semnal și am să
măsor semnalul pe pinul de ieșire, fi mai simplu aici să-l pun. Și uitați și rezultatul. Acesta este rezultatul final. Deci nu este cu nimic mai avantajos, ca să spun așa, este cam la fel. Acum am să-i pun un alt operațional. Acum am să testez operaționalul ăsta. Este un NE5532. L-am recuperat dintr-un CD player Sony, ca să spun așa. Deci este original. Uitați ce scrie pe verso. Acum l-am pus și pe ăsta pe placă. Am să pun o tastă aici. Și uitați valoarea dată, ca să spun așa. Deci se comportă la fel ca celălalt dinainte. Acum am să-i pun operaționalul ăsta. Este un 2068DD. Integratul ăsta l-am recuperat dintr-un amplificator Marantz cu 7 canale. Acum l-am pus pe placă. Am să pun sonda asta aici. Așa. Se pare că valoarea este aceeași. Deci se comportă la fel. Și ăsta e ultimul pe care vreau să-l testez. Așa, deci este un UPC 4570. Tot așa este recuperat dintr-un amplificator. Am să pun și pe ăsta și am să arăt testul. L-am pus și pe ăsta pe placă. Și uitați ce diferență este. Deci cam asta e diferența. Și cam ăsta este testul și cu operaționalele. Acum am să trec la următoarea etapă. Am să schimb tranzistorii aia din etajul VAS. Oricum sunt numai 2 pe un canal și 2 pe un canal. Așa că am să îi schimb pe toți 4 și am să fac din nou o testare. Înainte de a modifica etajul VAS, acum am să vă arăt timpul de răspuns a acestui amplificator, să spun așa. Deci este de 3,4-3,5. Rezistența nu este conectată, deci semnalul pe ieșire este în gol. Acum am montat tranzistorii pe placă, deci se poate vedea. Deci cam așa, să zicem. Bun. Acum am să-l bag în priză. Deci l-am băgat. LED-ul pâlpâie. Acum acuplat. Acum am să pun o leacă degetul să văd dacă se supraîncălzește vreunul. Oricum și înainte se încălzeau tranzistorii aia dinainte. Uitați tranzistori care avea înainte. Deci ăștia sunt. Deci se poate vedea. Acum am să îi dau drumul la test, tot așa fără rezistență. Acum l-am băgat în priză, așa. Deci pe osciloscop se pare că timpul de răspuns a rămas cam neschimbat. Se vede că funcționează tot la fel. Deci practic nu prea și-o avut rostul. Dacă i-am să vă poate am să mai fac și o altă modificare. Și cred că am să umblu la condensatorul Miller, care se află tot pe aici undeva prin circuit. Cam așa. Am mai observat o chestie, dacă măsor timpul de răspuns pe butonul de volum, adică înainte de butonul de volum, uitați ce timp de răspuns am. Deci timpul ăsta de răspuns este cauzat de selectoare. Acum dacă mut cleștile pe intrare, să spun așa, aș putea să mut direct pe intrare. Acum l-am pus direct pe intrare, așa, și uitați cum arată pe intrare, deci are 36 de nanosecunde, mult peste față de ceea ce am după, deci selectoarele astea de aici sunt cu probleme, ca să spun așa, dar eu totuși cred că ele sunt în regulă, doar că încetinesc semnalul și asta le face foarte ineficiente, ca să spun așa. Acum am făcut o modificare, deci am dezlipit pinul ăsta de aici, așa,
Ăsta e firul ăla care duce la senzorul de temperatură, care modifică volumul așa și am observat o schimbare aici. Deci se poate vedea schimbarea oricum. Timpul de răspuns, să spun așa, este mai bun față de cât avea el înainte. Dar tot nu e suficient. Așa că am să mai caut pe placă să văd dacă am să mai fac o modificare pe aici. E posibil ca sursa de alimentare să nu funcționeze cum trebuie pe partea de selectoare și posibil să necesite o altă sursă de alimentare. Acum depinde, trebuie să văd. Până la urmă am preferat să anulez partea de intrare și preamplificare, așa că am să-i dau semnal cu generatorul de semnal direct în placă. Aici am pus un fir ca să conectez masa de pe intrarea integratului cu masa locală a transformatorului și a ieșirii pe boxe. Acum am să-l bag în priză. Se pare că s-a aprins. A cuplat. Acum trebuie să aprindă și becul verde. Acum s-a aprins și LED-ul verde. Acum am să-i dau drumul la semnal la un curent mult mai mic. Uitați cât am setat pe osciloscop. Deci se poate vedea. Acum am să ridic volumul. Deci acum sunt la 600 de mV, 800, 100 de mV acum. Acum merg mai tare, să zic așa. Deci acum am ajuns la 170 de mV peak to peak. Și uitați și voi ce timp de răspuns are acum. Deci timpul de răspuns este mult mai bun, mult mai îmbunătățit. Deja amplificatorul este mult mai rapid față de cum a fost el înainte cu corecția de ton și selectorul de canal, ca să zic așa. Deci totul este pus pe direct. Așa arată. Uitați aici configurația. Deci el acum funcționează tot cu tranzistorii ăștia. Dar vreau acum să fac altă modificare, mai exact am să-i plantez tranzistorii aia vechi înapoi, adică ăștia de aici, am să-i pun înapoi și am să-i mai fac un test și cam așa arată. Până la urmă am lipit tranzistorii înapoi, uitați aici, deci se poate vedea și ăștia care au fost. L-am băgat în priză, s-a aprins. Acum am să vă arăt și schema ca să vedeți cam ce este. Cam asta este schema, deci se poate vedea. Deci tranzistorii sunt ăștia, ăsta de jos, ăsta de sus de aici și ăștia la doi din spate. Ăsta de aici este STK-ul ăla, ca să spun așa, și ăsta la alt este integratul ăla cu o oglindă de curent, adică intajul diferențial. Mai jos aici este integratul ăla care ajută amplificatorul să funcționeze în clasa A. Aici este partea de stabilizare, deci se poate vedea. Am văzut în schemă că aceste selectoare se alimentează cu 2 ori 15V, ceea ce nu că ar fi o problemă, dar în circuitul ăsta trebuia ca transformatorul să aibă o înfășurare separată cu o punte și condensatori separați, adică pentru linia asta de 15V. Din cauza asta apar problemele pe intrare, el practic etajul final interferează cu operaționalul și cu selectoarele și de asta apare problema care a apărut. Problema asta s-ar putea rezolva dacă aș găsi un alt transformator care să mai aibă încă o înfășurare, adică un minim de 2 ori 25 de volți. Mă refer în curent continuu, sau 2 ori 18 volți în curent alternativ. Acum am să-i dau drumul la test. Deci a rămas setat la fel. Timp de răspuns se pare că a rămas la fel. Nu e schimbat cu nimica. Așa. Nici nu prea are de ce să se schimbe timpul de răspuns, din cauza că diferența între tranzistorii ăștia și ăștia alți este foarte mică, adică ăștia ar fi un pic mai buni, au capacitatea parazită mai mică, este de 1,6 și ăsta la altă are de 2,5 și în partea asta la altă are 2,5 și 5, ca să spun așa.
Nu e o diferență mare și mai mult de asta. Oricum, ca frecvență și ăștia și ălalți tot cu 200 de MHz, deci până acolo poate să lucreze. Și până la urmă cam ăsta e testul. Acum am conectat amplificatorul pe o boxă din aia mare care, să spun așa, are o impedanță de 16 ohmi și am conectat și osciloscopul pe canalul ăla. Am să fac din nou testul ăla pătrat la o tensiune mai mică, să spun așa, încât să nu se audă prea tare. Am pus cu rezistența aia de 4 ohmi și problema la acest STK este că în 4 ohmi sunetul distorsionează foarte tare, ceea ce îl face inadecvat pentru boxii pe 4 ohmi, așa că el este mult mai bun de folosit pentru boxii care au o impedanță de la 8 ohmi în sus. Spre exemplu, acum dacă dau drumul la generator, eu oricum am să atenuez din editare. Deci cam ăsta este rezultatul, ca să spun așa. Deci dacă îl dau mai tare, timpul de răspuns rămâne cam același. Deci până la urmă se descurcă chiar foarte bine și dacă ar fi să o iau așa, până la urmă boxele cu impedanță mai mare sunt mai bune pentru partea asta de amplificare audiofilă, ca să spun așa, din cauza amplificatoarelor oricum. Acum am să pun și un test de muzică. Acum am conectat modulul la boxe și acum muzica am să o redau din calculator. Așa, am să redau o melodie fără drepturi de autor. Așa, și acum am să-i dau start. Și cam ăsta a fost testul de sunet pe acest modul. Acum am să-l montez înapoi în carcasă. Chestia e că carcasa am curățat-o atâta cât s-a putut, mai mult nu prea am ce să-i fac. Deci na, acum am să-l montez înapoi. Până la urmă am montat toate piesele înapoi, așa, am pus și becurile astea de aici, le-am schimbat, așa, deci sunt două becuri care funcționează la 12V. Amplificatorul ăsta l-am curățat, vedeți și carcasa aici, deci nu mai e chiar așa de murdar cum a fost înainte, deci se poate vedea. Deci cam așa au ieșit. Uitați și înăuntru. Ca să spun așa, am eliminat partea asta de fono din cauza că circuitul fono consumă mai mult curent decât un operațional normal. Și asta din cauza că în circuitul lui se produce mult zgomot. Ăsta este circuitul fono. Deci se poate vedea că are un operațional pe placă și intrarea asta cu GFET. Deci se poate vedea. Oricum eu nu foloseam intrarea asta fono și nu cred că mai folosește nimeni decât foarte puțini. Pentru intrarea fono era necesară o alimentare separată dintr-o altă înfășurare a transformatorului. Acum, fără partea de fono, acești stabilizatori pe tranzistori bipolare nu se vor mai încălzi chiar așa de mult. Oricum, pentru că consumul de curent este mai mic. Am conectat osciloscopul pe ieșiri fără rezistență și am să-i dau cu semnal pătrat. Volumul este dat la minim, am selectat pe CD-ul și acum am dat drumul la semnal. Mă uitam pe aici să văd de ce nu primești semnal și am observat că dacă nu pui jump-urile astea
nu primește semnal pe nicio intrare din partea asta de aici. Așa. Acum au apărut și pe osciloscop sinusoida. Am să setez pe pătrat. Așa. Și se poate vedea cam ce slew rate are pe ieșire. Dacă măresc, se poate vedea. Deci am ajuns la 7V, dar am să mă reglez undeva la 5. Deci cam așa funcționează amplificatorul. Acum am să pun sonda direct pe pinul output, care este aici. Am reglat și osciloscopul. Și cam asta este timpul de răspuns pe care îl puteți vedea. Uitați, am pus sonda aici. Și uitați ce timp de răspuns am acum. Deci este de 1,8 aproape, să zic, de microsecunde. Și asta din cauza că am eliminat acel limitator de volum care era montat aici, în zona asta. Și din cauza că am eliminat partea de fono, pentru că el cu partea de fono stătea undeva pe la 2 microsecunde, acum stă pe la 1,8, ca să spun așa. Nu este un câștig foarte mare, dar oricum este destul de important. Acum am conectat rezistența la pie și la boxe, se poate vedea și aici. Așa, uitați cum arată. Deci se poate vedea și timpul de răspuns în 4 ohmi. Oricum switch-ul este setat deja pentru 4 ohmi. Deci cam ăsta e timpul de răspuns. Așa. Eu acum dacă o opresc din switch și îl reglez pe tensiunea de 8 și 16 ohmi și îl activez acum, deci se poate vedea că timpul de răspuns nu se schimbă cu nimic. Deci se poate vedea că timpul de răspuns rămâne același și practic nu îl afectează tensiunea, ci îl afectează mai mult etajul final. Asta arată că acest amplificator este făcut să lucreze mai mult la rezistențe mai mari, adică la boxe pe 8 ohmi și pe 16 ohmi. Dacă ar fi, să zic așa, pentru o pereche de boxe pe 4 ohmi, amplificatorul ăsta se supra-solicită, să spun așa, și STK-ul ăsta nu are niște tranzistori foarte rapizi, ca să spun așa, deci se poate face și un amplificator pe tranzistor mult mai rapid decât acest STK. Acum nu știu alte modele de Technics cum ar fi, am văzut că sunt mai multe modele și mă gândesc că probabil variantele alea mai scumpi sunt mult mai rapide și probabil au STK-uri mai rapide, dar până la urmă cam asta e. Acum am să-i pun capacul. Deci cam așa o ieși și acest amplificator, cam așa arată după curățare. Are multe zgârieturi și nu prea am ce să-i fac la chestia asta, dar măcar e bine că funcționează. Și deci cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând. Vă salut!